La mine a fost abuz. Adică, taică mi era sinistru. Adică leșinam când venea acasă și mă simțeam cu musca pe căciulă. Și nu erau propriu zis bătăi, cât era mai degrabă teroare psihică. Adică când, în momentul în care venea, o palmă, pe aia o simțeam și ziceam, bun, deci asta există. Pentru că venea, se lua de mine, urla, zbiera, făcea ca toți dracii, mă făcea preș. Și după aia zicea, dar ce mare lucru ți-am făcut? Și eu ziceam, bun, înseamnă că reperele mele sunt greșite, o cred pe mama, îl cred pe tata. Și asta a fost foarte, și acum mi-e foarte greu să mă cred pe mine. Și avea și momente foarte rare când era bun și blând și nu știam că vine pe mine. Și eram singura din casă pe care năpustea, să ne înțelegem, adică nu pe sora mea, nu pe maică mea, pe mine. A început să fie foarte rău pe la începutul pubertății, pe la vreo 12 ani, nu știu. Eu oricum nu eram conștientă de, adică nu știam ce mi se întâmplă, nu știam ce dracu să fac cu sânii, cu brațele, erau o grămadă de chestii, menstruație, nu știu, pur și simplu nu-mi dădeam seama. Probabil că ei, din punctul lor de vedere, înțelegeau că erau adulți, dar eu nu știam ce, adică erau gen, nu știu, cresc chestii din mine, curg chestii din mine, era foarte ciudat, în fine, și atunci au început foarte multe scandaluri, Da, atunci au început foarte multe scandaluri. Urla la mine dacă făceam duș. De ce faci duș? Consum toată apa. Eu știu că astea par așa, dar eu le-am trăit pe astea. A găsit la un moment dat, țin minte, un fir de păr în chiuveta de la baie, de la sub braț, probabil, nu știu, și a fost un scandal întreg în casa asta, se epilează, cum adică? Și nu știai de unde să le iei, nu știai de unde să o apuci. De ce stăteam? Dacă stăteam singură în cameră și învățam, de ce învățam? Dacă ieșeam și veneam în sufragerie, să dispar. Că stresez. Da, asta a fost... Și a mai fost o fază. Ciudățică. Nu știu ce mai făceam ceva cu tata. Nu știu exact ce făceam acolo. În fine. Și m-a luat în brațe și eu m-am răsucit și și-a trecut brațul pe sub sânii mei, atât că aveam și o brumă de sâne acolo și țin că știu că am zis, bun, deci chestia asta nu e ok și nu trebuie să se mai întâmple. Și a simțit-o și el și a luat brațul și atunci, da, ne-am împrăștiat. Și de atunci au început foarte multe scandaluri, adică foarte multe scandaluri. De atunci au început scandalurile. Ei aveau o frică, taică-miu cu predilecție că o să ajung o curvă. Țin minte că m-au prins odată pupându-mă la un coz de stradă cu un băiat. Și nu s-a mai întâmplat chestia asta, adică n-am mai avut iubiți tot liceul. Și era un pupic nevinovat, adică ne țineam în brațe, nici măcar nu era mâna pe sân sau ceva. A nebunit tata. Ce era acasă oricum nu mai conta, eram deja la facultate și a fost o conjunctură cumva, adică a fost o colegă de cameră de-a mea care a venit la un dat și povestea tot îmi povestea ea de unul Marius sau Gianni, nu mai știu exact cum îl chema, și că e iubitul ei și zic, bă, ce mă, și eu întreb de unde îl cunoaște pe ăsta? Că e traducător la firma ăstuia și că el face niște petreceri și era un italian și că are grijă de ea. Și chestia se întâmpla cam așa, adică te întreba, vrei să vii la o petrecere cu mine? Și tu ziceai da și te duceai și vorbeați și ha-ha, hi-hi și ce se lega bine, ce nu. Erau mai degrabă sugar daddies, poate. Adică te întrebau, ai nevoie de ceva, zici? Și ziceai. Că te obișnuiai cu viața bună și frumoasă. Dacă te obișnuiai. Nu știu, era mai degrabă o nevoie emoțională, de fapt. Mai întâi a început cu, nu știu, confirmarea asta
simplă, la 20 de ani, când simți nevoia să ți se spună că ești frumoasă, când ești cu bube în cap și că ai nevoie de o confirmare, și ăștia îmi dădeau chestia asta, adică îi vedeam cum se uitau și cum băleau. Băliți, a? Băliți. Firați-a dracu de băloși. Normal că era foarte multă furie și ură pe bărbați. Și nu știu, la un moment dat a apărut un tip, un ungur, Zoli, care venea pe la petrecerile astea și avea el afaceri și în Cluj și aici și, mă rog, avea familie și cu care m-am împrietenit mai mult și cred că a fost unul dintre puținii bărbați cu care chiar am vorbit, adică am vorbit și am vorbit mult și m-a întrebat de taică-mi și de toate alea și mă povestea de ale lui și de afacerile lui și a zis, Daddy, și eu am zis, tu ce dracu crezi? Da, era mișto. Și nu știu, cumva acolo s-a produs o schimbare. Acolo, atunci mi-am dat seama că vreau să am și eu ceva al meu, un bărbat, să fie numai al meu. Și după aia a fost faza cu taică-miu, care a intrat la arest. Și atunci cumva s-a produs o reconfigurare în mine, adică m-am speriat foarte tare și mi-am dat seama că nu mă pot baza pe el. Și am zis, bun, ce fac eu acum? Și m-am apucat de chestia asta cu design floral, pentru că nu vedeam ce aș putea să fac din facultatea de litere. Și cât a fost el acolo în arest, a apărut Mihai. Da, el avea nevoie de o femeie castratoare. Eu eram în continuare cu furie pe bărbați și ne-am potrivit foarte bine. Ne-am rupt creierii 8 ani de zile. Acum îmi dau seama ce m-a atras spre el. Era ceva foarte familiar din copilărie. Mirosul lui. Alcool și transpirație. Știam că beam mult, dar în prima instanță mi s-a părut ceva boem sau ceva de genul. Abia târziu mi-am dat seama că, de fapt, reperele mele față de oamenii care beau erau complet greșite. Adică nu era normal să bei o sticlă de tărie într-o seară, așa. Și pe aia, când au apărut fetele, a început să fie din ce în ce mai rău în relația noastră. M-am speriat foarte tare, mi-am dat seama că ar putea să moară beat într-un șanț. Că știam că colindă țara, că conduce beat, inconștient. Și am divorțat, după 8 ani am divorțat. Și mi-am vindecat foarte greu rănile. Mi-a fost foarte greu să accept că am greșit atât de tare. Adică, în momentul în care creierii tăi sunt varză și tu nu știi ce e bine și ce e rău, și când îți vine pedeapsa justă, și când îți vine o toană, e vina ta tot timpul. E mult mai simplu așa. Dar lucrurile bune pe care mi le-a dat căcatul ăsta de viață e că de-aia am ajuns să fiu atât de empatică și atât de inteligentă și atât de analitică, pentru că pot să anticipez mult mai bine decât mulți alți oameni atacurile. Pentru că ăsta e exercițiul creierului meu, să anticipez atacurile. Așa am crescut, analizând, anticipând, calculând variabile. Și chestia asta, afurisitul ăsta bătrân n-are cum să mi-o ia. Și m-am apucat și am scris. Ești codependentă. Și n-ai nimic în viața ta, pentru că ai de o viață întreagă o mare relație cu taică-tu. Punct. Am trăit cu o ploaie de rahat pe mine o viață întreagă, mulți ani mi-am spus că eu sunt greșită. Nu că fac greșit, că sunt greșită. Ana, tu ești greșită, tu n-ai noimă, tu nu ai logică, tu ești greșită. Prima dată când am fost confirmată de maică-mea, a fost acum un an, când am plecat în munți, singură cu mașina, și maică-mea mi-a zis:
Eu n-aș fi putut să fac în viața mea așa ceva, ce faci tu acum, curajoasa lui mama, diferită lui mama. Și atunci a fost prima oară când mi-am dat seama că de fapt e în regulă să fii diferit și că tot a noastră ești. Și mi-a luat toți anii ăștia să înțeleg asta. Avea și ea fricile ei. Ea care își dorea un fel de stabilitate, care s-a căsătorit cu tata, care a cărat-o din sat în sat, din oraș în oraș, din casă în casă, din apartament în apartament. Și ea nu știa în ce se bagă el, cu gura lui mare și cu narcisismul lui. Și stătea efectiv la prindere. Și eu eram aia care greșeam. Eu eram aia care era prostul familiei, jokerul familiei, care tot timpul călca în străchini, pentru că în familia noastră toată lumea trebuia să fie focusată pe tata. Și la un moment dat mi-am dat seama că, de fapt, nu e greșeala mea. Că nu e problema mea. Că singurul lucru, pot să stau și în cap, că n-am cum să rezolv. Singurul lucru pe care pot să-l rezolv este să lucrez la mine și dacă asta aduce liniște și tihnă în familia mea, atunci să lucrez până nu mai pot, o să lucrez până nu mai pot. Pentru că mi-am dat seama că îmbătrânesc și mi-am dat seama că îmbătrânesc și ei. Și mi-am dat seama că nu vreau să moară și să-mi zic că aș fi putut să fac ceva ca să fie mai bine. Și asta a fost și discuția cu maică mea într-o seară, că a venit peste mine, a venit pe la mine în vizită, mă rog, scandal de la ușă, că așa e între noi, că știm pe ce butoane să apăsăm, nu? Și ea pe mine, că eu de obicei eram pe numai da. Și am plecat cu furie la treabă și m-am întors și dormea pe canapea, prostunța. Căsfore. Zic, ce faci? Treci în pat, nu, Căsfore. Treci în pat. Și m-am așezat lângă ea și am spus, mamă, eu nu mai pot. Îmbătrânesc și eu. Și nu știu dacă mai pot să mai schimb ceva. Și ce ne facem? Și a spus, numai tu te poți schimba, dacă poți, pentru că noi nu mai putem, că suntem bătrâni. Și atunci am luat-o în brațe, după 30 de ani. Și am simțit mirosul de mamă. Și mi-am dat seama că la un moment dat era bine la pieptul ei și că îmi plăceau mâinile ei pufoase și sânii ei mari și că au existat ani de zile în viața ta în care n-am urât-o. Pentru că nu cred că i-am urât vreodată, adică și atunci a doua zi dimineață m-am trezit și mi-a zis, bun, gândește-te ce ți-a plăcut ție la mama? Și ce te-a învățat pe tine mama? M-am apucat și am făcut o listuță și o țin minte și acum mi-a zis, credința Dumnezeu de la ea e. M-a învățat prăjitura cu vișine. M-a învățat să iubesc și când e greu, pentru că pe bărbatul ăsta nu știu cine l-ar fi iubit în afară de ea. Eu îi puneam ștreangul de gât fără niciun regret. A stat, l-a buscorodit, l-a jurat, dar a stat, i-a ținut spatele. A fost nevastă pentru el. Mamă pentru noi. Mai puțin, abia acum. Și ce e ciudat că în momentul în care am simțit-o pe mama lângă mine, tata a devenit vag, nesemnificativ.